Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna octombrie, pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, să vedem care este energia din punct de vedere amoros în această perioadă. În descriere, bineînțeles că vă las minutul exact pentru fiecare arie despre care vom vorbi astăzi. Începem. Fecioarele mele frumoase, nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți ascendentul, Venus sau Luna pentru a completa cât mai bine, să zicem așa, aceste arii de care sunteți interesați. Hai să vedem mesajele cele mai importante din punct de vedere amoros pentru cei care aveți deja o relație. Primul mesaj. Cere ajutorul. Foarte interesant. Interesant. La RAC cred că am mai văzut această carte ca fiind prima. Nu știu dacă aveți de-a face cu un RAC sau dacă voi mai aveți, nu știu, aveți Venus, Luna, ce știu, ascendentul, un RAC. Avem relax. E nevoie de o pauză, îmi vine să spun, atenție, și iubire romantică foarte tare. Dragii mei, la capătul cărților avem conformism, atenție cu construcția mentală sau părerea despre relația mea. Este aici un mare blocaj aici. Vorbim despre o situație în care ori tu, ori celălalt, ori amândoi gândiți la fel. Gândiți că sunteți într-o relație de compromis. Mare grijă aici. Pentru că conformism, ne conformăm cu relația asta sau ne conformăm să stăm unul lângă celălalt așa, pentru că din inerție. Atenție la acest aspect cu care voi aveți așa integrat foarte bine în mintea voastră acest conformism. Da? Ne conformăm cu ce avem, domne, asta e, nu putem să facem mai mult. Nu. Aici vorbim despre toate aceste carduri, ne spun să nu vă conformați, nu vă relaxați în gândurile astea în care ziceți nu mai am, domne, ce să fac cu relația asta sau cu omul ăsta. Cereți ajutorul, da? Pentru că voi puteți aici să vă reconectați. Aveți toate șansele să ajungeți să puneți pe picioare această relație în cazul în care vă dați seama că nu trebuie să stați să vă conformați cu ceea ce credeți, așa foarte, foarte înrădăcinat, da? Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem să combinăm aceste prime mesaje. O să se audă gălăgie pentru că la noi bate vântul foarte tare și sper din tot sufletul să nu deranjeze foarte mult, dar na, anunț ca să știți. Dacă auziți zgomote ciudate, să nu neapărat să nu vă speriați, ci să nu fie așa foarte, foarte surprinzător, să zicem. 9 de cupe, prima carte. Împărăteasa, wow! As de spade. Unul dintre voi și-a recuperat puterea personală aici. Se simte mult mai sigur pe el, se simte mult mai puternic în momentul de față. Aș spune că femeia din această relație, că tu ești femeia fecioară sau că ești soția sau partenera unui fecior, aici vorbim că femeia din această relație s-a împuternicit, și-a recuperat puterea personală, și-a recuperat autostima, și-a recuperat tot ce înseamnă încredere totală în ea însăși și o manifestă într-un mod real. Acum e ca și cum am curaj să spun ceea ce înainte poate că nu aveam curaj să spun. Nu neapărat pentru că nu aveam o autostimă bună, ci pur și simplu consideram că mai bine tac decât să spun. Acum nu se mai tace. Femeia din această relație simte că are puterea în mâinile ei și este pregătită să spună anumite lucruri pe care înainte le-a reprimat probabil. 2 de spade. 8 de băți, avem aici conversații și steaua. Acum, se vor spune lucrurile foarte așa cum le simte această persoană.
Da? Deci este o lună în care fecioarele care au o relație vor avea discuții foarte deschise sau femeia va deschide discuții foarte, foarte, hai să le numim clarificatoare. Trebuie, domne, să rezolvăm problemele dintre noi. Nu mai pot sta aici într-o relație care parcă nu se mișcă, care parcă este blocată sau eu mă simt blocată în această relație, da? Tot ceea ce această persoană, după cum am spus, poate a reprimat în trecut, poate a tăcut, a înghițit, s-a conformat într-adevăr, că nu s-a putut mișca în direcția rezolvării de probleme în trecut, acum depășește, pentru că și-a recăpătat această încredere în ea însăși, depășește acest blocaj și începe discuții care au legătură aici cu împăcarea, cu renovarea, cu vindecarea și cu, probabil, sunt anumite condiții. Eu simt aici că unii dintre voi veți fi deschiși către a vă împăca sau a vă repune relația pe picioare, dar cu niște condiții. Ceva nu se mai poate ca în trecut, îmi vine mesajul pentru cineva. Foarte tare. 7 de monede, da, aici așteptările sunt altele. 4 de cupe, foarte interesant, și 10 de băte, da. La capătul cărților avem cavaler, pajul de monede. În spatele pajului de monede, turnul. Ați fost pe punctul de a spune gata, nu mai. S-a terminat. Dar ceva, un ultim suflu îmi vine să spun, te-a făcut să te oprești din a lua decizia de a rupe relația. Nu știu, unul dintre voi, dragii mei. Când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa. Că ești tu, că e celălalt, nu are importanță. Cineva a vrut, a fost pe punctul de a rupe relația. Pentru că nu mai vedea, wow, nu mai vedea resuscitare, nu mai vedea un nou început. A fost urât. Au fost lucruri urâte între voi. S-au întâmplat multe lucruri. Poate, de ce nu, și tentații din exterior pentru unii dintre voi. Aici nu am o conotație de vreun triunghi amoros, dar aici a existat ceva foarte toxic între voi, care nu te-a mai lăsat să vezi că se poate resuscita relația și ai fost pe punctul sau ați fost pe punctul de a vă despărți. Dar ceva în voi v-a spus ok, hai să mai, pentru că poate pe unii dintre voi pentru copil. A zis ok, hai să încercăm să mai dăm o șansă. Dar aici cineva a ieșit foarte puternic, foarte întărit. Toate experiențele astea care au avut loc în trecut, care au fost toxice, urâte și așa mai departe, l-a făcut pe unul dintre voi să devină cea mai bună versiune a lui. L-a întărit și l-a împuternecit. Ce nu te omoară te face mai puternic. Nu cam așa ceva aici. Și această persoană care s-a împuternicit a spus ok, hai să mai încercăm o ultimă șansă. De-aia am simțit aici cu asul de spade că se vor spune niște lucruri, dar aici nu se vor mai accepta lucruri care s-au făcut în trecut. Intenția este de împăcare, de rezolvare a problemelor, dar aceste condiții sunt să se vadă rezultate. Nu se mai dorește acea persoană care va deschide discuția că nu se mai poate, domne, așa, și dacă tot ne împăcăm, hai să ne împăcăm făcând, investind, trebuie să investim fiecare dintre noi. Nu putem unul să stea așa nesatisfăcut sau stresat sau să ducă în cârcă singur această relație. Da? Deci aici e vorba despre așteptările vor fi, condițiile vor fi să se vadă rezultate, să se vadă investiție, să se vadă
interes către așteptările sau nevoile emoționale pe care le are celălalt. Nu e vorba despre doar pentru mine, dăm doar mie că eu am niște nevoi și uite, nu mi le-ai satisfăcut și nu știu ce. Nu, nu, nu. Vorbim despre un cuplu, aici vorbim despre reciprocitate, da? Să rămână clar. Totul trebuie făcut în echilibru, totul trebuie făcut cu adevărat, cu sinceritate. Nu mai merge cu să ne târâm în relație. Trebuie investiție, trebuie conștientizare, trebuie spuse lucrurile așa cum s-au întâmplat, ca să le clarificăm, să putem să pornim din nou, să încheiem ce a fost greu, să terminăm acest calvar pe care l-am văzut aici cu diavolul, cu magicianul, cu turnul, da? Deci toată această combinație pe care o vedem în trecut, tot acest calvar care a obosit, domne, ambii parteneri, sau, nu știu, pe unul dintre voi cel puțin l-a obosit și zice, gata, ok, trebuie neapărat să terminăm cu insatisfacțiile, cu nedeschiderea din punct de vedere emoțional, cu amânarea de a acționa, cu ne facem că nu vedem că celălalt are niște așteptări sau niște nevoi care îi trebuie împlinite, da? Trebuie să ne împlinim nevoile unul celuilalt într-un cuplu, dragii mei. Nu putem să stăm așa, să dormim în papuci, cum zic eu, nu? Cam asta este ideea. Este un moment, luna octombrie, oricum este despre a reechilibra relațiile. Luna octombrie este o lună în care trebuie să luăm decizii din punct de vedere relațional, începând cu eclipsa care a avut loc pe 2 octombrie, 6 luni de acum înainte, intrăm într-un nou ciclu relațional, dragii mei. Vreau să rămâneți cu acest mesaj în mintea voastră, pentru că nu e vorba doar despre voi, e vorba despre toți pământenii, trecem prin aceleași energii, să zicem așa. Dar intenția este să se termine, da? Deci adevărul trebuie spus ca să se vindece și să se termine acel calvar despre care vorbim. Să începem un nou ciclu. Cine nu poate, dar eu aici nu văd impotență, eu văd potență, din contră, da? Aceia dintre voi care vă simțiți că, domne, eu nu pot, nu știu cum să fac, nu știu cum să zic lucrurile, nu știu cum să le zici, cu curaj, cu curaj. Dacă îți lipsește acel curaj, cu toate că fecioarei nu îi lipsește curajul, aici se spune, cere ajutorul, pentru că ai o mână care ți s-a întins, poate o mână prietenoasă sau poate, habar n-am, cineva care a vrut să te ajute mai de mult, nu ai acceptat ajutorul acelei persoane, iar acum este din nou disponibilă această mână întinsă pentru tine, acest ajutor. Recurge la acele persoane de încredere care știi că au încercat să te ajute, că e cu sfaturi, că cu orice altceva, și încearcă să fii foarte calm. Relaxarea asta care ne arată acest card nu este despre a dormi sau a te odihni. Este despre a lua lucrurile cu calm. Încet, încet, pentru că aici vedem reconexiune. Totul va duce la reconectare între voi doi. Important este să țineți cont că nu mai e necesar să vă conformați cu a trăi nesatisfăcuți din punct de vedere emoțional. Suntem oameni, toți avem emoții, toți avem nevoi și când vorbim despre iubire nu putem să stăm într-o relație doar pentru copii. Trebuie să stăm pentru să ne simțim împliniți că am trăit o viață lângă cineva, am trăit o viață împlinită din punct de vedere amoros, da? Lângă cineva cu care, domne, da, într-un anume moment, uite, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, ne-am desconectat sau deconectat. Ne reconectăm acum. Da.
foarte interesant, dar foarte frumos. Mie mi se pare că este momentul potrivit. Această persoană care s-a împuternicit are în sfârșit curajul să își spună sau să-și expună dorințele. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Îmi place ce văd. Flirt. Trebuie integrat flirtul, sarea și piperul, dulceața. Dragii mei, e momentul să începeți să vă apropiați unul de celălalt. Bineînțeles, după ce se discută toate amănuntele, că nu e vorba despre mă duc să încerc să-l seduc pe celălalt ca să-l atrag aici. Nu e vorba despre asta. După ce ați discutat adevărul, adevărat, fiecare ai contribuit aici, trebuie contribuit. Amândoi trebuie să contribuie la această discuție pentru a rezolva problemele care au existat sau care există, ca să se poată termina acel calvar, da? Și apoi începem să ne recăutăm unul pe celălalt, da? Flirtul înseamnă, hai să punem niște sare, niște piper, niște miere, niște ceva dulce așa, da? Încredere. Această situație are nevoie de încredere sau de credință. Ce să spun? Această relație are toate șansele să rezolve problemele cu care vine din trecut. Nu știu dacă neapărat e nevoie de credință, acea credință despre care ne vorbește religia, nu, de încredere, să crezi că veți putea, să credeți că veți putea să vă reconectați. Asta probabil vrea să ne spună. Atrageți sufletul pereche. Nu știu dacă neapărat aici e vorba despre suflete pereche sau că trebuie să le atragi, să îți atragi din nou acest partener care este sufletul tău pereche. Aici avem această fotografie a două persoane care au fost foarte, foarte conectate cândva, care s-au căsătorit din iubire aici. Nu vorbim, sau mă rog, au intrat în această relație iubindu-se, nu pe degeaba. Dacă vorbim de o conotație de suflete pereche sau ceva de genul ăsta, aici acest card spune că rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te vor ajuta să îți găsești sufletul pereche sau să te reconectezi cu sufletul tău de lângă tine, cu care, într-adevăr, ai intrat în această relație din iubire. Na. Nu m-aș duce atât de departe să spun că dacă te rogi sau dacă faci vizualizări sau afirmații va funcționa. Nimic în această viață nu funcționează doar cu bla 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 bla. Vorbim sau vizualizăm sau visăm cu ochii deschiși. Nu. Totul, din punctul meu de vedere cel puțin și din ceea ce eu, experiențele mele de viață, nimic nu rezolvă problemele dintr-un cuplu dacă nu există comunicare cu adevărat, comunicare reală, nu de asta în care ne ascundem așa după perdea sau după deget. Comunicare deschisă despre ce aștept eu de la relația asta. Sau nu neapărat ce aștept și stau și aștept să-mi cadă din cer, nu. Ce nevoie am eu în această relație? Țineți cont de un singur lucru. Nu mai suntem, când ajungem la o vârstă, după 40 de ani în sus, nu mai suntem persoanele care eram la 20. Țineți cont de asta. Din 7 în 7 ani, în viața fiecăruia dintre noi se produce o mare transformare. Nu mai suntem cei de odinioară. Nevoile noastre s-au schimbat, așteptările noastre în relație sunt altele. Nu ne mai plac aceleași lucruri ca în tinerețe, nu ne mai place sexul la fel, de exemplu, da? Ca să o luăm și pe asta așa mai profundă. Nu ne mai plac lucrurile cu care ne bucuram sau ne împlineau la 20 de ani. Nu, avem nevoie de alt fel de lucruri care să ne împlinească într-o relație. Așadar, nimic nu-ți va servi să vizualizezi și să
te rogi sau să faci nu știu ce afirmații, dacă nu se ia această atitudine de a spune într-adevăr, Doamne, uite, eu nevoile astea le am acum, la vârsta asta. Tu ce nevoie ai? Pentru că aici vorba despre o comunicare la care trebuie să participe ambii parteneri, da? Deci e un compromis aici între amândoi. Descoperiți-vă care sunt nevoile fiecăruia dintre voi acum, în acest moment al vieții voastre. Și atunci, da, puteți să fiți optimiști, puteți să vă deschideți către a avea acea credință despre care vorbeam, în care să credeți cu adevărat că veți reuși să vă reconectați. Da, despre asta e vorba. Foarte, foarte interesant. Dragii mei, aveți treabă ca toți. Fiecare dintre noi avem treburile noastre de făcut din punct de vedere amoros. Bun, am terminat cu voi. Trecem la cei singuri. Burlacii mei frumoși. Burlaci sau mă rog, cei singuri. Burlaci separați, divorțați, văduvi, nu are importanță. Dacă în acest moment al vieții tale ești singur, această etalare poate rezona cu tine. Să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi cei singuri în legătură cu amorul, cu iubirea pentru această perioadă, octombrie 2024, fecioarele singure. Primul mesaj, introspecție, la voi cu dusul pe dinăuntru, relaxare și la voi, foarte interesant, e o lună de calm și a renunțat la ceva, a dat drumul, Mie vine să zic că a dat drumul liniștii. E prea multă relaxare la voi cei singuri. Sunteți prea liniștiți așa. Sunteți prea cuminți din punct de vedere emoțional. E ca și cum lasă, domne, mai bine stau eu și dorm eu liniștit pe perna mea decât să intru în altă relație. Nu, aici zice, nu, dă drumul acestei idei de sunt bine singur. Da, e foarte ok să ajungem în momentul în care să zicem, domne, mă simt foarte bine singur. Dar asta nu înseamnă că eu trebuie să renunț să renunț pentru totdeauna la a mai intra într-o relație, da? Indiferent de vârsta pe care o aveți. Întreabă-ți inima, pentru că ea o să-ți spună mai bine dacă are nevoie sau nu de a intra, simte nevoia să intre într-o relație sau mai simte nevoia de apropiere sufletească. Dacă tu ești ok singur, cu adevărat, atunci talarea asta nu e pentru tine. La capătul cărților avem coerență. Deci, întreabă-te cu adevărat, ascultă-ți inima cu adevărat, dacă tu ești satisfăcut sau împlinit fiind singur. Întreabă-te, aici trebuie să fii coerent. E foarte ok că tu ești bine în momentul de față, ești relaxat, nu te mai stresează nimeni și nimic, dar aici avem o senzație sau o conotație de genul care ne spune, ok, e ok atâta libertate, liniște, relaxare, dar la un moment dat e posibil ca toată această libertate și relaxare pe care o simți să înceapă să te tragă în jos, să înceapă să te ducă într-o zonă un pic mai, n-aș spune obscură, ci într-o zonă un pic mai, hai să o numim, goală, tristă, într-un fel sau altul. E un moment de, mie vine să spun de reflexie, pentru că aici ai nevoie să fii foarte coerent. Dacă ai avut momente de relax, ultimile luni au fost pentru tine și ai zis, domne, uite, m-am despărțit, nu știu, acum câte luni de zile și aleg sau am ales să rămân singură o perioadă, singură, da, ca să mă liniștesc, ca să mă relaxez și așa mai departe. Ok.
Dacă mai ai nevoie de o perioadă de relaxare, ia-ți și luna octombrie pentru a te relaxa, niciun fel de problemă. Dar după aia, dă drumul acelei relaxări, ieși în lume, dă-ți voie să cunoști persoane. Cam asta simt să vă transmit. Hai să vedem ce spune tarotul pentru voi. Opt de monede, pași de spade, cavaler de spade. De la pași la cavaler e un pas, așadar, aici cumva aceste cărți spun că e momentul să începi să înveți, să te reintegrezi în lumea amorului, dacă vrei. Optul de monede lângă pajul de spade ne arată ucenicul, principiantul, dacă vrei. E momentul să-ți dai voie, să înveți din nou să muncești cu această parte din tine care îți spune, nu, domne, lasă-mă că sunt bine așa cum sunt. Da? De ce spun asta? Pentru că următoarea carte este Cavalerul de Spade, care ne arată că te vei simți mult mai curajos. Da? Dacă îți dai voie să pleci la drum cu intenția de a, după ce faci acest proces de coerență, insist pe această temă, da? Să ai curajul să zici, domne, da, nu știu dacă mi-aș dori să fiu singur toată viața. Tu ai învățat aici niște lecții. Ai avut experiențele tale în această viață din punct de vedere amoros, le cunoști, ai de unde să zicem așa, ai experiențe ca să te agăți de ele și să zici, domne, acum eu știu, miros aici, pentru că am învățat să fiu în gardă, am învățat să cunosc oamenii, am învățat să-mi dau seama de la început ce persoană are intenții bune sau mai puțin bune dacă vrea să intri într-o relație cu mine. Deci tu aici ai un bagaj, ai o cunoaștere. Da. Dacă îți dai voie, după cum am spus, să fii practicant din nou în ale iubirii, aici vedem că va fi foarte simplu pentru tine. Vei ști când să pui piciorul în prag, vei ști când să acționezi, vei ști când să pleci de lângă persoana care nu-ți miroase ție bine. Deci aici vorbim despre a-ți da voie totuși. Da? Dă-ți voie. Opt de spade. 7 de spade. Nu. 6 de monede. Da, ai nevoie să muncești cu tine. Trebuie să faci o muncă interioară pentru că tu ești prea în gardă. Ești prea sufli în iaurturi aici și da, nu știu ce s-a întâmplat în trecutul tău. Da, aici putem să observăm că poate unii dintre voi ați avut de-a face cu persoane care ori v-au înșelat, v-au mințit, v-au manipulat, v-au limitat, poate au existat scene de gelozie extraordinare, habar n-am, au fost multe urte, ca să zicem așa, în relațiile anterioare. Dar asta nu înseamnă că totul, nu înseamnă că este singurul adevăr, să zicem așa, da. E ok, ai trecut prin aceste lucruri, dar nu te lăsa, într-un fel sau altul, manipulat de propria ta minte, să te țină în acea zonă în care tu să sufli în continuare în iaurturi până la adânci bătrâneți. Nu, ai de făcut niște eforturi ca tu să poți să ieși din această stare în care mie mi se pare că te autosabotezi într-un fel sau altul. Da. Aici e vorba despre a te reechilibra, a te repune pe picioare. Da? Fă eforturile necesare pentru a te repune pe picioare,
din punct de vedere al energiei negative. Ai prea multă energie negativă și ai nevoie să repui pe acest taler energie pozitivă în viața ta sau în interiorul tău. Da. Regina de monede, as de monede, 4 de buite, dragii mei. La capătul cărților avem îndrăgostiții. Unii dintre voi probabil că sunteți într-o criză de, nu neapărat de identitate, poate fi. Dacă aveți între 38, între 38 și 56 de ani, putem să vorbim despre o criză existențială în care tu trebuie să înveți din nou să faci o muncă cu tine ca să ieși din aceste blocaje mentale. Pentru că aici este vorba despre un nou început, o nouă construcție. În urma acestor eforturi pe care trebuie să le faci cu tine să ieși de aici, din această buclă mentală pe care ți-ai făcut-o în urma relațiilor urâte pe care le-ai avut în trecut. Dacă faci acest proces, aici vedem o nouă personalitate care se va reconstrui. Ai toate șansele să manifesti. Avem monede. Monedele înseamnă manifestare palpabilă în viața noastră. Să manifesti o persoană cu care să începi o relație cu niște baze extraordinar de solide. Poate fi cineva din cercul tău social sau de prieteni apropiați. Poate fi cineva de genul ăsta. Ori tu te duci la o petrecere în următoarele luni de zile, ai o petrecere, nu știu, uite, habar n-am, e ziua nu știu cui, și te duci, te invită un prieten, o prietenă zice, băi, hai mă, uite, vii cu mine la petrecerea respectivă, poate fi o nuntă, poate fi orice. Te duci și acolo e posibil să cunoști acea persoană, da, acea persoană care va fi pe placul tău, veți vibra cu aceleași interese, intenții de a avea ceva serios, de a avea o relație cu o persoană matură, adultă, ca să ne înțelegem, da? Deci aici e vorba despre asta. Ai toate șansele să cunoști pe cineva în următoarea perioadă, dar nu ai cum să cunoști pe nimeni până când tu nu faci acest proces despre care vorbeam, dacă ești într-o criză, într-un blocaj, într-o autosabotare. Deci aici putem să vorbim de aceste aspecte, da? Unii dintre voi probabil că aveți deja conversații cu cineva, conversații care poate nu duc nicăieri, pentru că aici avem un cavalier de spade care ăsta, pe ca și cum imediat îi sare muștarul, nu prea îi convine, dacă nu-i convine mesajul care îl primește, e tulea, o ia la goană, nu mai stă la discuție, blochează imediat persoana aia, da? Dacă vorbim de conversații pe internet, blochezi imediat persoanele respective, nu te interesează, dar asta ne arată că te autosabotezi. Da. Putem să vorbim pentru unii dintre voi de un geamăn sau despre o altă zodie de pământ, o altă fecioară, un taur sau un capricorn. Aici ca și cum ți se spune alege, pentru că tu trebuie să-ți asculți aici inimioara ce vrea inima ta, pentru că ea vrea iubire. Dă drumul acelui trecut, fii coerent, da? Ascultă-ți inima, să știi ce își dorește și aici e ca și cum ți se spunea alege să-ți dai o nouă șansă, începând cu tine, făcând acea muncă interioară, să ieși din blocajele tale, să te reconstruiești, să te repui pe picioare, să-ți aduci aminte cine erai,
Și chiar dacă dintotdeauna ai fost o persoană generoasă, servicială, pentru că asta este energia Fecioarei, de a avea grijă de ceilalți, chiar dacă ai fost așa, dar ai căzut în extrema în care te-ai neglijat pe tine, pentru că regina de monede se neglijează pe ea însăși. Aici e vorba de a te reconstrui pe tine, a învăța cum să faci să nu mai cazi în această energia reginei de monede în care să îi satisfaci sau să îngrijești pe toți, mai puțin pe tine. Aici e vorba despre a armoniza în tine această energie generoasă, ca să începi relații armonice. Trebuie să fii tu într-o armonie interioară. Așadar, dragii mei, aveți și voi treabă de făcut, ca fiecare dintre noi. Da, foarte, foarte frumoasă etalarea, să știți. Vorbim despre echilibru și despre o nouă construcție, construcția unei noi relații. Dacă faci acest proces de muncă interioară pentru a ieși din blocajele în care te regăsești în momentul de față. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi, dragii mei. Împăcare. Eu nu văd aici nicio carte care să-mi vorbească despre împăcare. N-aș spune că e vorba de o împăcare cu cineva din trecutul tău. Aici spune, pentru unii dintre voi poate fi. Poate fi. Având 4 de bâte, având 6 de monede, regina de monede care este iertătoare, pentru unii dintre voi, na, poate cineva din trecutul tău se întoarce, acest cavaler de spade care cumva te-a trădat. Dacă e vorba despre o împăcare, aici pare că dacă tu ai învățat lecția trădării și ok, mai vrei să dai o șansă acestei persoane, aici ca și cum trebuie să ajungeți la un pact. Nu poți să ierți doar pentru că, nu știu, te-am iubit și te accept înapoi. Nu. Aici trebuie să aibă loc o negociere, un pact în care să se demonstreze că se dorește o reconstrucție. Se construiesc niște baze, să se demonstreze că vrea baze solide și vrea compromis serios, pentru că 4 de bâte este o carte de compromis într-un fel sau altul. Da. Putem să vorbim în acest caz despre o împăcare. O persoană din trecutul tău se întoarce în viața ta, ne spune acest card. Următorul mesaj. Ocupă-te de problemele tale sau problemele din familia ta. Viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu ce legătură are pentru unii dintre voi. Ar putea să fie să însemne ceva acest mesaj. De ca și cum orice traumă pe care ai avut-o sau cu orice a rămas implementat în mintea ta, în ce ai văzut la părinți sau la familia apropiată, da. Încearcă să renunți la acele lucruri, să nu le repeți. Știți cum se spune că greșelile părinților se răsfrâng asupra copiilor? Mie nu-mi place fraza asta absolut deloc și nu sunt de acord cu ea. Dar știu că există acea karmă despre care vorbim și nu este karma noastră, este karma părinților care, dacă ei nu și-au rezolvat niște probleme din relațiile lor, noi este inevitabil să nu le repetăm. E ca și cum într-o familie se repetă, Doamne, de la generație la generație până la 7-a generație, cum se spunea, da? Se repetă un tipar de relație aici.
Poate fi asta. Nu neapărat că, nu știu, trebuie să-ți ierți părinții. Trebuie să rupi tu un lanț de... Atenție, dacă ești singur, poate să fie lanțul faptului că tu alegi să trăiești viața până la moarte, să zicem așa, singur și poate alte persoane din familia ta au ales să rămână singure ori după ce s-au despărțit, ori nu s-au căsătorit niciodată, ori după ce le-a murit partenerul de viață, au rămas văduve toată viața sau văduvi și n-au vrut să se mai implice într-o altă relație. Poate să fie asta, nu știu dacă rezonează cu vreunii dintre voi, dar e vorba de a rupe lanțurile unor evenimente care s-au întâmplat și în viața unora dintre unor persoane din familia voastră. Că sunt părinții, că au fost unchi, că au fost veri, că au fost, nu contează. Da. Luna de miere, aici vorbim despre o lună de miere. Dacă vorbim despre o împăcare și despre faptul că se rupe, dacă tu te împaci cu persoana asta din trecutul tău, de exemplu, se rupe acel lanț despre care vorbeam, aici vorbim despre această reconstrucție. Dacă nu vorbim despre o împăcare și vorbim despre acest proces pe care tu trebuie să-l faci cu tine, să ieși din acele blocaje și să accepti din nou, să înveți încet, încet, să te integrezi în ale iubirii, aici vorbim despre acea persoană pe care o vei cunoaște, despre care vorbeam că caută același tip de persoană implicată și așa mai departe. Vorbim despre o construcție, o relație construită cu baze foarte sănătoase, după care urmează luna de miere, bineînțeles. Sau intrați în acea atmosferă de fericire, de dulceață, că e luna de miere. Și aici avem la capătul cărților iertare și învățare, adică e ca și cum învață să ierți și să înveți acea lecție. Da? Renunțând la trecut sau eliberându-te de trecut, vei trăi mult mai multă iubire în momentul prezent. Ceva trebuie să ieși, să faci eforturi să ieși dintr-un anume blocaj. E un blocaj mental aici. Este un fel de nu mai îmi trebuie, Domne, să mă leg la mâini cu nimeni, că aici există, toată lumea are un interes, toată lumea are o intenție, nimeni nu mai e sincer în momentul de față, da? În ziua de azi. Dar șasele de monede ne spune, nu e chiar așa. Mai sunt și persoane corecte în această viață. Important e ca tu să te deschizi ca să manifesti în viața ta acea persoană corectă. Alege să nu trăiești singur, îmi vine să spun. Foarte tare talările în această lună octombrie și mie mi se par foarte pozitive. Nu știu cum le simțiți voi, dar mie mi se par pozitive. Hai să vedem care-i treaba cu bănuții în această lună octombrie. Pentru voi toți, dragii mei, bănuții, tot ce înseamnă zonă financiară sau parte materială, da? Vom vedea ce vor cărțile să ne reveleze în acest moment. Hai să vedem. Ok. 4 de cupe. 5 de spade. Și judecata. Foarte tare. Combinația asta am văzut-o la leu. Luna octombrie este o lună, din punct de vedere financiar, în care ceva se apropie de final, îmi vine să zic.
Ceva trebuie să se termine într-un fel sau altul. E luna judecății de apoi, dacă vrei. Sună ciudat, dar e vorba de a te trezi, de a te trezi, de a se termină, de a termina un proces karmic din punct de vedere material. Nu te văd satisfăcut în ultima perioadă, nu te văd foarte bine. Nu neapărat că îți lipsesc banii, atenție. 5 de spade sunt discuții. Discuții, umilințe, habar n-am, invidii. 4 de cupe este o carte a insatisfacției. Mă simt tras din toate părțile aici. Nu mă mai iluzionez cu nimic, nu mai îmi place locul de muncă sau proiectul pe care l-am, nu știu, afacerea, nu mai merge bine. Ceva a fost o perioadă complicată, ceva a fost complicat din punct de vedere financiar. Dar vine cartea judecății de apoi, în care fiecare ne luăm plata karmică într-un fel sau altul și se termină. Hai să vedem ce iese mai departe. 6 de monede, da. Deci aici vorbim despre recompense. Ți se va face dreptate într-un fel sau altul sau se face dreptate. 6 de monede este cartea echilibrului, a rezultatelor benefice, se plătește corect sau se ajunge la un pact. În urma acestei judecăți divine, să zicem. Turnul și soarele. Dragii mei, da, pentru unii dintre voi este o nouă etapă. Se termină o perioadă extraordinar de complicată din punct de vedere financiar, că nu a funcționat proiectul, că nu v-ați înțeles cu asociații, sau cu asociatul, că colaborările n-au mers, domne, de încioculare în ultima perioadă. La muncă, dacă ești doar angajat la o altă firmă, la o firmă, ultima perioadă a fost un calvar, nimic nu-i convenea șefului, mă umilea, îmi spunea niște lucruri așa, sau colegii de muncă erau invidioși, orice poate fi combinația asta pe care o văd, dar Doamne, Doamne, a zis gata, Domne, păi până când, ia uite săracul om, cât l-am lăsat să se târască așa în acest calvar. Mâna divină, vine să spun, preia conducerea într-un fel sau altul și aici ceva se reglează, ceva se reașează, se recompensează toată această perioadă chinuitoare prin care ai trecut. Dispare tot și iese lumină. Nu simt în momentul de față să spun așa că, nu știu, vei rămâne fără job sau tu vei renunța la job sau vei renunța la colaborări sau nu simt asta. Simt pur și simplu că e ca și cum printr-un miracol, într-un fel sau altul, încep să se așeze lucrurile, să se vadă adevărul, dacă aici au existat 5 de spade, o carte a invidiei, în principiu. Dacă au existat hiene prin jurul tău, totul se iluminează, totul iese la suprafață și iese soarele. Da? Ți se va da dreptate într-un fel sau altul aici. Probabil că o să ți se spună, da, îmi pare rău că nu am crezut ce mi-ai spus acum ceva timp, acum am văzut și eu, acum am observat și eu că au fost rău intenționate aceste persoane și îți dau dreptate ție. Ceva se așează, da? Se reechilibrează lucrurile. Temperanța, continuăm cu echilibru. 6 de cupe și 8 de spade. Vei rămâne cu sechele, da. Asul de monede, dragii mei. Te-ai simțit foarte constrâns, te-ai simțit foarte
ca și cum, Doamne, nu se mai termină odată. Nu știu cum să fac să ies din situația cu care mă confrunt. Dar, după cum am spus, aici este intervenția divină, dacă vrei, protecția pe care ai avut-o. Cineva sus te-a iubit, îmi vine să zic. Cineva te-a protejat de lucruri mai complicate cu turnul aici. Și de aia simt că a fost o perioadă complicată din punct de vedere karmic. Ai avut o karmă de plătit. A trebuit să plătești în această viață pentru ceva care probabil s-a întâmplat într-o altă epocă, nu știu, nu neapărat într-o altă viață, într-o altă epocă. Ți s-a întors cumva cu toată chinuiala asta pe care ai avut-o din punct de vedere financiar în ultima perioadă, a fost pur și simplu, trebuia să se întâmple. Când vorbim despre o karmă, este întotdeauna pentru ca noi să vedem, să ne trezim și să vedem, Doamne, ce am făcut și eu cândva greșit. Pentru că poate, acum nu știu câți ani, comportamentul tău a fost unul ca a acestor persoane. Ori șeful sau colaboratorul care te umilește sau te-a umilit sau te-a înjosit sau colegii de muncă sau cine ar fi fost persoanele astea, poate tu ai avut acest tip de comportament în trecut. Cândva. Și a trebuit să treci prin același lucru ca să înveți și tu lecția. Dar chiar și așa, tu aici ai avut protecție. Cineva din trecutul tău care probabil nu mai există printre noi, printre pământeni, te-a învăluit cu protecția lui. 6 de cupe este cartea copiilor. Încep să simt niște energii, simt ca și cum ar fi fost ori poate un frate care a murit de tânăr pentru unii dintre voi, un prieten foarte bun ca și cum ar fi fost fratele tău sau sora ta, sau un copil pe care l-ați pierdut de mic. Îmi pare rău dacă s-au întâmplat aceste lucruri, dar protecția, ca să nu se întâmple mai rău din punct de vedere al pierderilor, mă refer, ai avut-o din partea acestei persoane. Uite mâna care iese din cer, care a vrut să te scoată, să te salveze. Totul se reechilibrează, din câte am zis, insist pe această temă, avem și asul de monede, totul se așează. Vei începe să vezi încet, încet cum ieși din acest hău în care căzusei. Nu știu ce s-a întâmplat din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi, sau material, sau nu știu, pierdere. Au existat pierderi din cauza unor persoane care te-au dus, te-au târât până ai ajuns aici în acest hău. Dar cineva acolo sus te-a iubit și a zis, nu, ajunge. Aici a fost o uniune de îngeri, uite-te, în această fotografie avem 3 îngeri. Ăsta cu goarna, ăștia alții 2 care te țin pe tine și te duc înapoi la această bunăstare pe care ai pierdut-o. Vorbim despre bunăstare, îți vei recupera bunăstarea, coroana, dacă vrei, se va începe un nou capitol în viața ta, se vor echilibra lucrurile în zona ta financiară. Wow, foarte tare ești, dragii mei! Hai să vedem un mesaj de la acest minunat oracol pentru voi. Nu știu dacă e vorba de un proces neapărat. Da, tot ce am spus poate să ne vorbească despre un proces. Unii dintre voi care ați avut un proces de foarte mult timp, ați pierdut mulți bani plătind avocați și așa mai departe. Dar aici, după cum am spus, totul se pune pe picioare. În sfârșit se află aici un mare adevăr. Da?
și ți se va da dreptate. Insist și în această variantă, legea e de partea ta cumva, pentru că ai și tu. Deci la toți avem această conotație de protecție. Hai să vedem. Copii. Aici, vezi, am simțit eu copiii. Pentru unii dintre voi, scopul vostru în această viață, să zicem așa, este să implică să ajutați, să vindecați și să îi învățați pe copii. Poate are legătură pentru dintre voi cu învățământul. Dar nu neapărat învățământ. Eu nu m-aș duce neapărat să rămân așa motamol la ceea ce spune acest mesaj. Aș rămâne cu ideea asta de protecția unei persoane tinere sau din tinerețea ta care te-a protejat. Da, eu asta simt aici. Dragii mei, nu mai am altceva. Trecem la partea cu sănătatea. Din punct de vedere al sănătății vreau să anunț că nu voi mai face etalarea atât de extinsă. Am primit mesaje care într-adevăr au existat, a fost adevărat sau este corect ceea ce mi s-a transmis. Să am grijă cum vorbesc despre partea de sănătate ca să nu sperii lumea și a avut dreptate acea persoană, accept și de acum înainte vom etala toate cărțile și voi încerca să mă las ghidată de ce îmi transmit cărțile fără să ajungem la o extremă în care cineva să se poată speria, da? Bun, hai să vedem. Eremitul, 6 de monede, pași de bâte, 2 de bâte, 3 de spade, cavaler de spade, 2 de monede, soarele și 8 de bâte. La capătul cărților 3 de monede. Din punct de vedere al sănătății, unii dintre voi căutați o soluție în care să vă, hai să spunem așa, să vă revitalizați. Poate au existat dezechilibre din punct de vedere al pentru unii dintre voi carențe de vitamine, de fier, circulație proastă, un amalgam care poate dăuna sau a putut dăuna sistemului circulator, inclusiv inima. Da. Terminând aici tălarea cu un 8 de bâte și soarele, aș spune că este un semn bun pentru că vorbim despre informații pozitive. Veți primi mesaje pozitive. Dacă ați avut probleme din acest punct de vedere, probleme de sănătate care au avut legătură cu inima sau cu sistemul circulator, se vor găsi soluții care să vă poată face să vă țineți sub control. Poate sunt anumite medicamente pe care vi le vor prescrie medicii sau medicul. Dar aici este vorba și de, tu trebuie să îți dai seama ce te ducea la acest dezechilibru, pentru că aici ține de tine.
vedem o atitudine foarte agitată, vedem foarte mult nerv, foarte mult impuls, foarte mult stare de agitație în tine. Poate că toată această stare de agitație, fie ea mentală, fie ea din punct de vedere al pun eu mâna și fac, nu știu, alergatului, dincolo încolo. Toate aceste lucruri trebuie să observate, pentru că în tine se regăsește soluția pentru a te reechilibra. Tu trebuie să-ți dai seama la ce te mai ține corpul să faci și ce nu. La ce te mai țin sau cu ce te afectează sistemul nervos când tu ești așa foc și pară. E la mintea cocoșului, ne afectează la inimă, facem infarturi, da? Nu vreau să vorbesc despre nimic tragic, dar aici este vorba despre tine, tu trebuie să te observi, fă-ți introspecția că dezechilibrul despre care vorbeam, carențele despre care vorbeam, sunt din cauza comportamentului tău agitat. Da, o să ziceți, nu, că Fecioara este semn de pământ, e calmă. Nu, dimpotrivă. Fecioara e una dintre cele mai agitate semne de pământ, dacă vreți. Da? Deci aici vorbim despre asta. Tu ești singura persoană responsabilă pentru dezechilibrile sau carențele din viața ei, pentru că nu știe să-și țină în frâu acea vitalitate de care se simte învăluit și uită că probabil are, nu știu, 65 de ani. Atenție! Da. Despre asta vorbim. Chiar dacă ești tânăr, chiar dacă ești mai în vârstă, aici vorbim despre tine. Fă-ți introspecția și vezi care e contribuția ta la dezechilibrele din punct de vedere al sănătății. Și fă ceva. Fă treabă cu tine. Da. Hai să vedem. Un ultim mesaj. Veștile sunt pozitive, dragii mei, dar trebuie să contribuim și noi cu ceea ce stă în mâna noastră, să avem grijă de sănătatea noastră. Noi așa, mai ales că voi sunteți zodia care guvernează zona sănătății, a dezintoxicării, să zicem așa, sau, da, dezintoxicare. Ok. Fii receptiv la lumea spirituală. Foarte interesant, nu știu ce legătură are asta, dar na. Lumea spirituală sau dacă credem că ne putem vindeca și ne ajută să medităm sau să credem, să avem o credință, dar nu de asta așa obsesivă, înrădăcinată, ci să credem că putem să ne vindecăm inclusiv spiritul, pentru că nu suntem doar corp, suntem și spirit în acest corp, probabil că de-aia ne spune să fii receptiv la lumea spirituală. Hai să vedem ce ne spune acest card. Reflectă asupra unei întrebări. Cum aștepți tu să primești ghidare spirituală sau un răspuns la rugăciunile tale? Într-o manieră literară, așa, direct, să ți se spună da sau nu? Într-o viziune? Ești tipul de persoană care stă și așteaptă ca cineva de sus să-i audă rugăciunile pentru că vrea ca acel ajutor să includă o, cum se spune, rețea de siguranță, rețea nu, o plasă de siguranță? Obiectivul tău este să-ți asumi toate nesiguranțele spirituale și lipsa ta de credință. Interesant mesaj pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!